Încercăm să scoatem, în colaborare cu Guvernul și cu Parlamentul, un cod administrativ foarte bun care să facă să funcționeze mult mai bine administrația publică. Salut decizia Guvernului de a adopta o astfel de inițiativă. Ne pliem pe proiectul dumnealor în cea mai mare măsură și vrem să fim de folos, participăm activ în elaborarea acestui cod administrativ. AMR-ul este normal să existe în acest demers, pentru că noi venim cu practica. Noi suntem cei care am întâlnit în mod cât se poate de real și așa cum am spus, în practică prevederile legale în vigoare, cu plusuri și cu minusuri. Și de aceea este normal să existe atunci când se face analiză și atunci când se deliberează, se constituie acest cod administrativ, să existe și punctul de vedere al celor care îl vor pune în practică. Noi vrem întărirea consiliilor prefecturale și să aibă un rol de prevenție în ideea de a ne oferi consultanță, care consultanță să fie opozabilă celorlalte instituții de control. Pentru că avem nevoie să facem pași și acesta, da, este un obiectiv prioritar de principiu și anume lupta împotriva corupției din perspectiva prevenției. Noi în România facem mult din perspectiva combaterii corupției. Pentru prevenție, noi ca instituție, ca Asociația Municipiilor din România, încercăm să facem cât de mult putem pe partea de prevenție, de lupta împotriva corupției din perspectiva prevenției.